Salutare, salutare! Salutare, națiune! Sperăm că sunteți live cât mai mulți. Da, cred că a făcut, Alex, cred că a făcut Valiu un mic artificiu acolo cu chat-ul de la Vimeo. Am înțeles că cei de la Vimeo au o problemă un pic cu chat-ul, dar din ce înțeleg, Vali a făcut o scamatorie magică în programare și sper să-l avem. Dacă nu, o să facem eventual o postare pe grup, nu? Și vedem acolo dacă sunt întrebări. Ok, o să pun eu o postare acum. Dacă cumva nu merge chat-ul, punem întrebările aici pe Facebook grup și răspundem live. Ok. Ok, gata, am și pus. Bun. Interesting times. Guys, sper că ați parcurs săptămâna 7-a. Vorbeam acolo despre strategii avansate de advertising. Aveam acele ad-uri făcute de echipa noastră de advertising, de Cora, cu Mircea, da? Video advertising, retargeting. Ați avut de studiat, nu glumă. N-au fost prea multe întrebări. Alex, îți zic în schimb o surpriză nu pentru săptămâna asta, pentru săptămâna următoare. Așa. Vezi ce beneficiu mare avem din cauza că înregistrăm videourile exact în săptămâna în care și facem webinarul live. O să avem două aplicații surpriză mare rău de tot, dintre care una de care am aflat săptămâna trecută, o să le prezentăm mai către final când vorbim de săptămâna nouă, dar maxim, ambele, maxime. Cele de care vorbeam că le implementăm și noi acum, nu? Exact, nu le da denumirea că e secret. Eu le zic, secret. Yes. Era o melodie veche, bine cunoscută. Cum fac banii e secret, poate îi fac pe internet. Aoleu. Okidoki. Mai stăm 30 de secunde și dăm bătaie? Yes. Ok. La fel de cald și la Deva, că la București te toropești de-a dreptul. Cald, da. Mai ca la munte. Mai ca la munte? Mai ca la munte, da. Nu chiar atât de cald ca la București. Okidoki. Bun. Hai să-i dăm bătaie atunci. Andra, all good? Chat-ul merge? Ne auzim? Da, ne auzim, chat-ul merge. Totul în ordine deocamdată. Ok, o să încep eu, Mircea, cu partea de Week 8 începători. Începem cu un video despre Amazon Key Metrics. Da? Vorbim aici despre ce sunt aceste Key Metrics și care sunt Key Metrics-urile pe care noi le urmărim, cum ne verificăm vânzările, facem acest lucru chiar în detaliu în acest video, intrăm un pic și verificăm și comenzile, verificăm rapoartele cu toate comenzile pentru a vedea dacă Amazon ne-a făcut surprize și anumite comenzi ale noastre au fost returnate cu anumite motive, da? Deci veți vedea exact de unde vă downloadați aceste rapoarte și ce faceți în privința lor, astfel încât să luați acțiunile potrivite pentru a vă recupera poate bani, pentru a repune în stoc anumite produse. Vorbim și despre starea contului nostru. Veți vedea, intrăm acolo în account health și lucrurile importante în ceea ce privește starea contului nostru, pentru că știm din experiența de până acum că această parte și acest key metric este luat în considerare de Amazon când vine vorba de poate un performance notification sau poate de aleg
ca pe acei selleri care au un account health la 100% să îi prioritizeze. Mai mult ne ajută și în momentul în care avem diverse probleme cu cei de la Amazon în diferite cazuri, pentru că ne putem lega de account health-ul nostru ținut la cote foarte înalte și le putem dovedi astfel că suntem un brand de luat în seamă și suntem niște selleri care își fac treaba exemplar. Vorbim și despre starea contului nostru și despre acele seller feedbacks care, din nou, similar cu situația din account health, și acest seller feedback influențează algoritmul Amazonului în ceea ce privește felul în care ne vede Amazon pe noi ca și selleri. Nu e vorba doar de atât, ci și de faptul că seller feedback-ul și felul în care răspundem noi la aceste mesaje. Alex, cred că ai avut o mică problemă. 5 secunde. 10 secunde. M-am întrerupt? Da, chiar ultima frază. Acum e ok. Ok, sorry, cred că e de la conexiune. Da, vă spuneam că seller feedback-ul e foarte important și denotă un customer care de un anumit nivel. Pe lângă Amazon Metrics, practic, felul în care răspundem noi la seller feedback e foarte important și în ochii clienților. Ok, trecem în video 2 și vorbim despre stock și despre comenzi, cum ne ținem sub control stocul, da? De ce e important să ne protejăm stocul. Veți vedea că vorbim aici și despre cum protejăm din listing stocul ca să nu ajungă cumva pe mâinile unor wholesalers sau a unor hijackeri, pentru că veți vedea, vă explic acolo cum un discount foarte mare vă poate face să fiți cumva ținta acestor hijackeri. Amazon, din păcate, nu ne oferă căi prin care să ne protejăm, să spunem, de cineva care ar vrea să vină cu un cod de 80% și să ne cumpere 100 de bucăți. Da? Știm că se practică aceste coduri foarte, foarte mari, cu discounturi foarte mari. Noi nu le recomandăm pentru că nu facem aceste strategii. Da? Deci discounturile pe care noi le oferim sunt de 30% și sub, însă știm că în întreg business-ul de Amazon și în ce se aude în piață se mai practică aceste strategii în care să oferi unor clienți, cel puțin la început, în lansare, să spunem 80 sau 90% off. Dacă faci acest lucru, riști ca cineva să vină cu acest cod și să-ți cumpere, să spunem, 100 de bucăți. Cum ne protejăm, veți vedea în video. Ar trebui să limităm cantitatea maximă pe care un client poate să o cumpere. Fiți foarte, foarte atenți la aceste lucruri. Fiți iarăși foarte, foarte, foarte atenți să nu bifați cumva acel detail page display text în momentul în care aveți promoții foarte mari. De ce? Pentru că automat acel mesaj va apărea acolo dacă bifați acea opțiune. Nu vreți să apară pentru că vreți să oferiți doar anumitor persoane acel discount mare. Dacă l-ați avea acolo disponibil, practic oricine care vă vizitează listing-ul ar putea să cumpere produsul vostru la 80 sau 90% off. După care în același video vom vorbi și despre stock, de unde ne downloadăm rapoartele, cum ne facem calculele, ce ar trebui să luăm în considerare în momentul în care ne facem calculele pentru anumite comenzi și veți avea pe final și niște golden tips. Ok, trecem în video 3 și vorbim despre o problemă cu care noi ne-am confruntat foarte mult, și anume seller support și cum să comunicăm eficient cu ei.
din experiența noastră, dacă nu înveți shortcut-uri și nu înveți să comunici eficient cu ei, riști să ajungi să-ți petreci mult prea mult timp în încercarea de a avea o comunicare eficientă cu ei sau în încercarea de a rezolva anumite cazuri. Ok, cine sunt acești oameni din Seller Support? Vom vorbi despre ei, despre echipele dedicate din Amazon, da? Cu ce ne pot ajuta? Veți vedea că ei ne pot ajuta de la răspunsuri la întrebări foarte simple până la, nu știu, schimbarea categoriei produsului sau listing-uri care nu se updatează sau, foarte important, ei pot scoate review-uri negative dacă avem motivele întemeiate. Veți vedea cum îi putem contacta. Avem pași foarte, foarte bine definiți pentru acest lucru. Iar ulterior vorbim iarăși despre niște golden tips, lucruri pe care noi le-am dobândit în ultimii 3 ani de muncă cu acești binevoitori oameni de pe customer support-ul Amazonului. Da? Deci stick to the rules, ca să spun așa, din acest video și veți vedea că lucrurile se vor eficientiza. Ca în orice business extraordinar de mare, când vorbim de Amazon, și au probleme cu un serviciu ca și customer support-ul, da? Pentru că sunt atât de multe lucruri care apar neprevăzut, oamenii nu sunt cei mai bine trăinuiți, ca să spun așa, și atunci trebuie să apelăm la tot felul de mici shortcut-uri ca să ajungem la oamenii care trebuie, ca să primim răspunsurile cât mai clare și să ne rezolvăm problema. Vom vorbi și despre echipele Amazonului, da? Vorbim despre catalog team, despre seller support, da? Veți vedea că în acest video avem multe informație care o să vă ajute cu siguranță, pentru că nu e nimeni care să reziste fără ajutorul celor de la Amazon Support. Ok, în video 4 trecem puțin la descifrarea rapoartelor din Amazon. Da? Amazon ne pune la dispoziție foarte multe informații când vine vorba despre vânzări, despre diverse rezultate, despre rată de conversie, despre stoc. Însă toate aceste rapoarte trebuiesc oarecum descifrate, da? Și veți vedea că vorbim în detaliu despre inventory reports, pentru că avem diverse probleme în partea de inventory reports când vorbim despre, nu știu, reserved inventory, despre programul subscribe and save, despre inventory reconciliation. Da, avem acolo detalii despre Amazon Fulfilled Inventory, despre Daily and Monthly Inventory History. Veți vedea că sunt o serie de detalii care vă ajută în a vă downloada rapoartele și a le interpreta pentru a ști ce să faceți în pașii următori. Ok. Mai avem, după aceea vorbim un pic despre sales reports, da? Avem orders, promotions, customer taxes, vom vorbi și despre acestea pe scurt. Mai vorbim și despre payment reports, pentru că trebuie să fim foarte atenți la storage fee-urile Amazonului, care uneori sunt monthly, uneori sunt trecute bunurile noastre la partea de long-term storage fee. Avem acele fee previews pe care vă recomandăm acolo în video să le analizați cât mai bine, da? Iar odată ce bunurile voastre intră în stoc, să vă asigurați că Amazon nu vă ia bani mai mulți. În cazul în care Amazon vă taxează mai mult decât e ok, e foarte important să vă creați niște cazuri în care le cereți bani înapoi pentru diverse probleme. Însă
cred că am mai atenționat într-un alt video despre acest lucru. E foarte important ca aceste cazuri să fie făcute în timp util, să nu lăsați să treacă prea mult timp, pentru că riscați să îi faceți pe cei de la Amazon să vină cu o scuză de genul: păi a trecut prea mult timp, poate voi ați schimbat, de exemplu, cutia produsului și noi nu mai avem cum să știm că fiurile noastre nu sunt corecte. Da? Pentru noi am pățit-o în condițiile în care aveam de recuperat câteva zeci de mii de dolari. Nu faceți această greșeală. Ok, vorbim și despre customer concessions și removals, da? Veți vedea că atingem subiecte cum sunt replacements, avem recommended removals, avem removal shipment details, da? Toate aceste date vă sunt prezentate de către Andra în acest video. Ok, trecem în video 5 și vă voi vorbi eu despre ce ar trebui să avem zilnic în vedere. Da? Vorbim aici despre BSR-ul nostru și al competitorilor, ca să avem o privire de ansamblu cât mai bună asupra ce se întâmplă în nișa noastră, cam cum scalează sau poate cum regresează competitorii noștri. Foarte bine să ținem un ochi. Veți vedea că aici vă recomandăm Amazon Quick View și Keepa. Știți aceste aplicații pentru că v-am vorbit de ele. Ce ar trebui să avem zilnic în vedere? Vom vorbi despre vânzările din acele zile, sesiunile pe ASIN, conversia. Avem buy box-ul, care e foarte important să nu-l pierdem și ar trebui să stea acolo la 100%. Vorbim din nou despre buyer messages și seller feedback. Trebuie să fim atenți la aceste lucruri zilnic. Pe de altă parte, vorbim și despre partea de negative reviews, care ar trebui ținută îndeaproape, cu ochi de vulturi pe aceste negative reviews. De ce? Pentru că dacă reușim să răspundem la aceste negative reviews în timp util, s-ar putea ca acei clienți să ne schimbe review-uri, da? Să se decidă ca dintr-o stea să facă 4 sau chiar 5, luând în considerare customer support-ul pe care îl oferim. Da? Fiți foarte, foarte atenți pe aceste detalii. Ok, după acestea vorbim despre notificările din Amazon, e-mail-urile care ar trebui să vină din aceste notificări. Da? Avem buyer messages, avem seller support-ul care ar trebui să ne ajungă pe mail, să fim atenționați cât mai îndeaproape de aceste probleme. Vorbim și despre Amazon Answers, reimbursement notifications. Avem câteva din ele care merită să ne ajungă pe mail, iar câteva care merită puse pe pauză și revizuite odată, să spunem, la o lună sau la 2 săptămâni. Da? Veți vedea că vă vorbim și despre locul în care ar trebui să ne setăm aceste notificări și cum vrem să vină. Și vom vorbi un pic și despre partea de indexare, care în perioada de lansare cel puțin ar trebui revizuită odată la 2-3 zile maxim. După care, în același video, trecem un pic peste câteva task-uri pe care ar trebui să le avem în vedere săptămânal și vorbim despre panoul de Customer Returns. Vorbim despre feedback-ul pe care îl primim din aceste Customer Returns, pentru că vă spuneam, ele primesc în momentul în care clientul decide să returneze un produs, el trebuie să prezinte și un motiv pentru care face acest lucru. Da?
Motiv pentru care e bine să intrăm o dată la săptămână, spunem noi, în aceste feedback-uri de la acești clienți și să vedem dacă nu apare o problemă recurent. Vă dau un exemplu, nu știu, poate mărimea nu e bună și atunci ar trebui să analizăm odată sizing chart-ul și în al doilea rând ar trebui să analizăm practic ce face fabrica pentru a respecta acel sizing chart. Poate e o greșeală la fabrică, poate e o greșeală în sizing chart-ul nostru, însă vă dați seama că toate aceste retururi ne costă bani și ar fi bine să le prevenim dacă se poate. Ok, mai vorbim în acest video și despre ce ar trebui să avem în vedere lunar. Și aici vorbim despre acele Amazon fees pe care le scoatem din payments. Sunt niște rapoarte prezentate de noi în acest video. După care vorbim despre o indexare, un check la indexare cel puțin o dată pe lună, asta după perioada de lansare, pentru că deja am ajuns la un nivel în care produsul, să spunem, s-a stabilizat oarecum. Vorbim din nou despre rapoartele din PPC care ar trebui să vă fie pe lista de to-dos cel puțin o dată pe lună și ce ați mai putea face o dată pe lună e să vă stabiliți niște split testuri pe care să le puneți în aplicare pe parcursul unei luni. Nu știu, vreți să faceți split test în ceea ce privește bulleturile, vreți să faceți split test în ceea ce privește titlul, vreți poate să adăugați, nu știu, niște detalii în listing sau niște poze mai deosebite și să vedeți cum reacționează publicul vostru la ele. Da, faceți-vă task-urile așa bine organizate când vine vorba despre ce aveți de făcut zilnic, ce aveți de făcut săptămânal și ce aveți de făcut lunar și bifați-le fie voi, fie angajații voștri. Ok, trecem în video 6 și vorbim un pic despre externalizarea sarcinilor și a task-urilor pe care le putem preda încă de la începutul business-ului. Așa cum am spus de multe ori, recomandarea noastră este ca voi să treceți prin diverse procese, cum e și customer support-ul, să răspunzi la niște review-uri, te face să înțelegi clientul mult mai bine. De aceea vă recomandăm să treceți prin aceste task-uri înainte de a le preda către un angajat. Vom face ca o recapitulare, să spun așa, a task-urilor care pot fi predate. Vom vorbi despre review-uri, vom vorbi despre mail-uri, vom vorbi despre seller feedback, scoaterea rapoartelor din Amazon și Shopify, da? O logistică de bază, verificăm stocul, dacă avem numai un produs, trebuie să verificăm stocul și în momentul în care decidem că e smart să angajăm pe cineva să-i predăm și acest task și poate predarea anumitor comenzi către supplierii noștri, pentru că lucrurile nu pot fi foarte, foarte complicate la început. Da? Veți vedea că vă dăm și câteva tips and tricks despre cum să predăm aceste sarcini și aici țin să vă rog să aveți grijă cui predați și cum angajați. Trebuie să fiți foarte atenți la procesul de angajare, să vă luați oameni buni, oameni responsabili, oameni care să îi testați încă de la început și să vă asigurați că, de exemplu, nu munciți poate 2-3 săptămâni să-i trainuiți, ca mai apoi să realizați că cel mai probabil oamenii ăștia nu sunt potriviți pentru joburile lor. Da? De aceea faceți-vă angajările cât mai bine. Cei care sunteți la început,
De preferat să nu angajați la început chiar pe nimeni până când nu ajungeți la un, nu știu, 10-20 de mii de dolari în vânzări. Nu prea are sens și poate fi susținut acest business doar de voi, dar după un nivel e nevoie de oameni care să vă elibereze pentru a face task-urile care implică o minte mai ageră, să spunem așa, și mentalitate de antreprenor. Ok, cam atât în videourile de începători. Sunt videouri cu o foarte bună structură, aș spune eu, pentru că vă vor oferi claritate în ceea ce privește fiecare task pe care îl aveți de făcut, fiecare proces și, nu în ultimul rând, rapoartele acelea despre care vorbeam. Mircea, ne vorbești un pic de partea de avansați? Da, Alex, îmi vine să râd pentru că mare parte din videourile astea de avansați sunt scrise practic de Ana, ea e specialistul nostru. Erau câteva noțiuni, evident, pe care și noi le știam când am început pe drumul ăsta sau le-am acumulat pe parcurs, însă nici pe departe nu erau, să zic așa, la nivelul la care le pune Ana în schemă aici. O să încerc să vă vorbesc mai pe scurt despre aceste videouri pentru că, după cum spuneam, vreau să le vedeți neapărat și să nu le frunzăriți, pentru că e informație foarte bună și pusă acolo pe slide-uri de Ana și de noi. Chiar dacă o să le prezint eu unele sau o să le prezinte Alex, puteți fi siguri că în cazul de față luați sfatul unui specialist. Eu și cu Alex nu suntem neapărat specialiști în domeniul ăsta, însă o avem pe Ana aici alături de noi și voi o aveți prin urmare, așa că luați tot ce spune acolo de bun, pentru că face o muncă extraordinară pe partea noastră de treabă și pentru brandul nostru, așa că vă invit să le vizionați. Ok, în video 1 vorbim despre filosofia brandului. Da, termeni foarte așa filantropici când vine vorba de videouri de genul ăsta, dar să nu uităm că am povestit puțin și în modulele noastre de Facebook Advertising despre anumite campanii pe care, să spunem, atunci când ești la început, nu le înțelegi în adevăratul lor sens sau nu le vezi adevărata valoare. Și în cazul Facebook-ului sunt campaniile de brand awareness. Și acele campanii încep să aibă un rol atunci când ești la un anumit nivel. Când vine vorba însă de brand, putem gândi lucrurile de la bun început. Și anume, când vorbim despre filosofie, trebuie să știm câteva lucruri. Scopul brandului, adică de ce facem un brand cu o anumită, nu știu, cu un anumit mesaj sau cu anumite lucruri care vrem să-i fie particulare. Trebuie să avem o viziune pentru ce facem lucrurile respective și o să povestim acolo că în spatele fiecărui business de succes se află un brand eficient și fiecare brand eficient e clădit pe o viziune. Sunt lucruri pe care nu avem de ce să vă mințim, noi nu le-am știut de la început, însă vrem să vi le transmitem vouă într-un mod cât mai, nu știu, ușor de înțeles, astfel încât să puteți face pași în direcția aia. Apoi, putem să vorbim despre valorile brandului. La fel, sunt lucruri pe care noi le-am descoperit pe parcurs, sunt lucruri care poate nu contează, nu știu, când te lupți acolo să vinzi, să faci primele vânzări, însă imediat după ce faci primele vânzări, o să-ți dai seama că lucrurile astea au un compound effect. Chestia despre care tot vorbim de fiecare dată și compound effect-ul ăsta se simte pe termen lung. Chiar eu vorbeam, Mircea, în acest video, că eu l-am făcut, dar am zis să te las pe tine să treci prin ele, despre de ce-ul ăsta, pentru că e la modă acel clip al lui cum îl cheamă, am un lapsus, cel de la Apple. Steve Jobs? Steve Jobs, da, cu Apple, care are ca și mesaj de ce-ul lor ca și companie, da, să facă
lucruri de un design extraordinar de frumos, astfel încât să avem o lume mult mai frumoasă, da? Și acest Start with Why, că e și foarte, foarte celebru acel video, ne duce cu gândul la ceva mai mult decât a face doar bani din brandul nostru, da? Trebuie să avem un de ce, trebuie să fie ceva mai mult acolo. Și acel ceva se simte când încercăm să comunicăm mesajul brandului nostru. Veți vedea că eu încerc să vă transmit ce a pus Ana pe foaie, ca să spun așa, ideile ei, și chiar și eu am descoperit idei foarte, foarte frumoase, idei pe care nu le știam în ceea ce privește de ce-ul, în ceea ce privește viziunea, deci pentru ce, și misiunea până la urmă. Cum punem în aplicare acest de ce, acest pentru, cine, pentru ce, care e misiunea noastră ca și companie. E foarte, foarte interesant și cu siguranță o să găsiți lucruri foarte valoroase în acest video. Da, mersi Alex de completare. În video 2 o să vorbim despre rebranding și dacă avem nevoie sau nu de el. La fel o să încercăm să vă spunem cum să identificați momentul potrivit pentru un rebranding. Acum nu este cazul pentru mulți dintre voi, însă probabil sunt unii care deja, adică știm sigur că deja sunt unii dintre voi care deja aveți un brand și poate din acest video să înțelegeți dacă sunteți într-un moment în care aveți nevoie de un rebranding. O să vorbim puțin despre motivele rebrandingului, poate din cauza că am evoluat foarte mult și nu ne mai, brandul nostru nu mai reprezintă direcția pe care vrem să mergem în continuare, sau poate pentru că vrem un look și un mesaj nou. Și noi ne gândim la, să zicem așa, un mini rebranding pe o parte sau pe alta și ne gândim să separăm într-un fel diferite căi și poate să separăm modul în care vrem să meargă site-ul și modul în care vrem să meargă Amazon într-un fel. Sau poate vrei, poate vezi că nu sunt clienții tăi captivați, nu comentează nimeni, nu se regăsește nimeni în mesajele tale, singurele lucruri care se întâmplă sunt vânzările și cam atât. Ca să vă dau un exemplu de la noi primim o grămadă de mesaje de la oameni de top care au săli în SUA sau care sunt sportivi de performanță sau care sunt gimnaști sau care sunt, medici specialiști la centre de recuperare, pentru că avem și produse de genul ăsta. Și asta înseamnă că oamenii rezonează cu ce facem noi, sunt foarte mulțumiți de calitatea serviciilor noastre, sunt foarte mulțumiți de cum arată ele ca și design, cumpără pentru echipe întregi diferite produse sau se antrenează în anumite grupuri sau în anumite săli și toată lumea de acolo folosește doar echipament Mava, atât cât le permite, varietatea de produse pe care o avem, că din păcate nu acoperim o plajă atât de mare cât ne-am dorit. Și toate lucrurile astea te fac să înțelegi că faci o treabă bună. Dacă în schimb ai ajuns la vânzări considerabile și faci multe lucruri, însă nu primești nici recunoaștere pe partea aia, păi e foarte posibil să ratezi poate anumite vânzări. Pentru că lumea nu mai te promovează, să zic așa, prin viu grai. Nimeni nu vorbește despre tine, hei, foarte tare, serviciile acelei companii sunt foarte tari sau pur și simplu e foarte tare că au făcut chestia asta. Puteți să faceți multe lucruri care au legătură cu branding-ul și modul în care sunteți văzuți. Vă povestea Alex, cred, într-un webinar anterior despre modul în care noi am încercat să oferim de Crăciun cadouri. Adică am dat produsele noastre gratuit către oameni care nu puteau să-și cumpere la sală, echipament sportiv, erau puse toate acolo într-o cutie și fiecare își lua în timp ce vrea să facă antrenament. Evident ne-am făcut și o publicitate pozitivă pe partea asta, i-am ajutat pe oameni, cel care a preluat
mănușile noastre și echipamentul care era atunci. A făcut un video foarte, foarte tare pe YouTube și ne-a mulțumit acolo, deși noi nu i-am cerut asta, dar într-un fel simțeam că se va întâmpla. Așa că gândiți-vă și la partea asta de branding și cum să faci lucrurile bine, pentru că o să impacteze la un moment dat. Când cineva o să descopere 10-20 de videouri despre voi și brandul vostru care face o acțiune caritabilă sau care face lucru X sau Y, o să dea foarte bine și o să câștigați mult pe partea de exposure. Ok, în video 3 vorbim despre analiza pieței. Vorbește Ana prin graiul nostru. Vorbește Ana prin graiul nostru. Despre analiza pieței și a concurenței. Ok. Aici o să învățăm cum ne punem niște întrebări esențiale. Ce poziție ocupăm în piață? Și vă dau un exemplu. Noi, ca și companie de sport, ne-am interesat tot timpul să ne raportăm și să vedem cam unde este locul nostru, să zic așa, în toată sfera asta a companiilor sportive și din Europa și din state. Evident, sunt anumiți giganți care se luptă acolo într-o liga lor, gen Nike, Adidas, Under Armour, însă... Și noi, da. Însă mai sunt și alte companii pe care poate nu le vezi la prima vedere și ar fi bine să le vezi, pentru că poți învăța multe lucruri de acolo. Și noi ne știm competiția și din Europa și știm competiția și din state, încercăm să copiem diverse lucruri pe care ei le fac bine și să le facem într-un fel mai bine dacă putem, vedem unde greșesc și ei și e foarte important să analizăm concurența și piața pentru a ști unde stăm. Pare, din nou, poate o idee insignifiantă când te chinui să faci primele vânzări, dar imediat ce începi să faci vânzări, așa cum spunea Alex, trebuie să separi task-urile care necesită un higher thinking process, adică astea în care te gândești la branding, la competiție, la toate lucrurile astea și să le dai restul angajatului sau colegului de echipă pe care l-ai. O să vorbim despre câteva metode de analiză, o să vorbim despre slăbiciunile competiției aici, o să vorbim despre niște tool-uri cu care putem studia competiția, o să vă oferim niște linkuri foarte interesante către niște aplicații care își fac treaba foarte bine acolo și pe care noi le folosim. O să încercăm, ca de obicei, să obținem și un deal mult mai bun. Nu uitați că nu știu, pentru cei dintre voi care poate n-au văzut videoul lui Alex, sunt ceva tool-uri pe care le puteți folosi și unul foarte, foarte important pe care l-a precizat el pe video și nu uitați să le accesați și să folosiți aceste resurse. Ok, trecem la video 4. Identitatea brandului. Din nou, Ana, prin vocea noastră, o să vorbească, o să vorbim, de fapt, noi prin intermediul videoului ăsta cu voi despre brand, despre identitate vizuală și logo, despre diferențele dintre ele, pentru că identitatea vizuală n-are nicio legătură cu logo. Am aflat și noi asta acum, cred, vreun an? Așa? Da. Poate nu chiar. Da. Foarte important, sunt anumite lucruri de respectat. Din nou, dacă facem lucrurile astea bine, părem în ochii celor care vor să fie clienții noștri mult mai profi, arătăm ca un brand mare, fie că suntem într-o nișă de baby, fie că suntem într-o nișă de kitchen. Când apelăm la cineva care știe să facă o identitate vizuală, el va fi conectat la modul în care culorile transmit un anumit mesaj. Nu putem să folosim în baby, să zic, nu știu, doar combinații de roșu și negru. Cum ar arăta Pampers-uri negre cu, nu știu, linii roșii pe ele? Ar arăta foarte ciudat, adică nimeni nu se gândește vreodată la a face acest lucru. Și atunci, în noțiunea asta de identitate vizuală, intră și pattern-uri, modul în care poți pune un pattern cu un logo companiei sau lucruri de genul acesta pe produsul tău și trebuie neapărat să fim atenți la lucrurile astea când creștem puțin ca și brand, ca să câștigăm mult pe partea de clienți și modul în care ei ne văd. O să vorbim despre câteva golden tips de care ar trebui să țineți cont și despre paleta de culori ce ziceam mai devreme în funcție de audiență. Dacă suntem într-o nișă care are nevoie de chestii naturale și chestii organice, la fel o să folosim probabil culori cum sunt albul, verdele,
albastru deschis, eu știu, culori care te duc către natură sau către curățenie sau către astfel de lucruri. Ok, în video 5 continuăm cu partea a doua a identității brandului pentru că se pare că avem foarte multe de spus. Și Ana n-a terminat într-un video. N-a terminat Ana într-un video și vorbim despre vocea brandului, ce înseamnă ea și cum să o folosim și vorbim despre diferența între tagline și slogan și ce trebuie să transmită fiecare. Îmi vine să râd că noi tocmai ce ne-am înregistrat sloganul nostru și acum suntem așa, avem second thoughts dacă ar mai trebui să mai înregistrăm și altele. Nu suntem încă așa foarte convinși că e cel cu care vrem să fim asociați. O să vedeți că e un proces așa destul de greu. Când te gândești cu ce vreau să fie asociată compania mea, care e sloganul, nu știu, companiei mele, și o chestie așa care nu prea te lasă să dormi noaptea, în sensul că te gândești și o întorci pe toate părțile și ai vrea să fie ceva perfect. Acum, din punctul meu de vedere, atât timp cât reușim să definim acele buyers personas despre care am vorbit în videouri anterioare și reușim să creăm un mesaj și un slogan care țintește acel buyer persona principal, înseamnă că ne-am făcut treaba bine. Dacă, în schimb, mergem și încercăm să mulțumim pe toată lumea, adică și un pensionar de 70 de ani și un tânăr de 19, s-ar putea să pierdem din vizor și să facem o chestie mult prea generală în loc să fie un mesaj particular. O să vedeți, o să vorbim aici despre diferențe și cum ar trebui să arate un slogan. Perfect! În video 6 vorbim despre 5 strategii de dezvoltare a brandului. O să vedem cum vă dezvoltați strategia de content marketing în funcție de brandul vostru. Chiar dacă era mai nou un marketer, Alex, care spunea content is not king anymore, context is king, totuși dacă nu ai content, nu are ce context să fie king. Deci trebuie neapărat să facem content pentru brandul nostru. Lumea nu vrea doar să vină să cumpere produse, lumea vrea să vină să citească, așa că o să ne facem un About Us page foarte bun. O să postăm diverse lucruri pe pagina noastră de Facebook, așa cum am vorbit, cred, în săptămâna 3. Suntem atenți la lucrurile astea pentru că ele contează. Pare greu la început să zici, ok, păi scriu un articol și la ce diferență să fac un articol? Păi probabil că nu o să facă mare diferență, dar dacă scriem în fiecare săptămână un articol sau apelăm la o persoană care poate să ne scrie un articol despre nișa noastră și este un articol bun, o să avem 50 plus articole la final de an care, și mare atenție aici, dacă sunt share-uite într-o parte sau în alta pe rețele de socializare, ne vor aduce trafic organic. Toți acei vizitatori organici noi putem retargeta în caz că n-au cumpărat. Deci sunt multe beneficii care vin și toate lucrurile acestea se interconectează, după cum vedeți, între ele. Faptul că scriem un articol ne ajută și pe partea de Facebook, ne ajută și pe partea de organic. Deci, toate lucrurile sunt conectate. Acțiuni mici duc din nou la lucruri mari dacă ne gândim la principiul ăsta al compound effect-ului. O să vorbim despre cum să faceți branding corect pe website astfel încât să intrați în categoria de website-uri foarte performante, ne spune Ana aici, și o să învățăm cum să implementăm, să urmărim și să ajustăm diverse lucruri care au legătură cu branding-ul. Alex, foarte multe lucruri în plus, eu nu am ce să adaug față de ce a spus Ana. Mie îmi face plăcere să înregistrez videourile astea că învăț și eu lucruri noi, adică literalmente sunt chestii pe care nici noi nu le știm cum ar trebui să le știm și avem noroc, o avem pe Ana în echipă și face instructajul cu noi. Foarte important, partea asta de identitate și de branding și de rebranding unde e cazul. Veți vedea că vorbim acolo despre cum și-a făcut rebranding pe parcursul anilor Pepsi sau McDonald's. Adică rebranding nu e un proces neapărat de vai, am făcut ceva extraordinar de greșit și trebuie să îmbunătățesc.
ci e un proces care este necesar și în momentul în care, nu știu, a trecut ceva timp, stilul nu mai corespunde anilor, nu știu, 2018, știți vorba aia, ești parcă din 1900 toamna. Așa e și stilul unor companii, veți vedea, dacă te uiți la logo-ul McDonald's și felul în care se expuneau ei la început, o să vezi modificări. Ok, hai să trecem la... Mircea, prin săptămâna nouă, nu? Așa, exact. Pe foarte scurt. Până atunci, orice întrebări mai aveți, dragilor, puneți-le pe chat, pentru că se pare că avem chat datorită lui Vali. Da? Și în săptămâna nouă, pentru că în săptămâna 8 a început Ana cu partea de branding, în săptămâna 9 cealaltă jumătate a familiei Vețan vine și ne ajută și ne vorbește mult despre partea de Shopify, da? De unde ne cumpărăm domeniul și cum îl conectăm pe Shopify. Despre asta vom vorbi în primul video din partea de începători. După care tot Vali ne va oferi idei mai speciale, ca să spun așa, în ceea ce privește o prezentare generală despre Shopify, lucruri pe care ar fi bine să le știm. Și în video 3 vorbim despre cum instalăm și cum configurăm o temă în Shopify. Ok. O să vă spunem mai multe cum le înregistrăm, ca să spun așa, pentru că în momentul de față echipa noastră în frunte cu Vali se ocupă de aceste prezentări. Așa că trecem pe scurt prin ele, că altfel cel puțin eu îmi prind urechile pe aici. Shopify și Amazon, vorbim despre legătura dintre Shopify și Amazon și cum facem aceste legături în video 4. În video 5 trecem prin instalarea Google Analytics, un aspect foarte, foarte important pe care și noi l-am pus în practică de ceva timp, împreună cu partea de Facebook Pixel despre care vorbim în video 6, lucruri care ne ajută în momentul de față să ne cunoaștem audiența, să ne targetăm audiența mai bine, să facem acele custom audiences pe partea de Facebook sau chiar și pe partea de Google AdWords. Da? Toate aceste lucruri vă vor fi explicate în aceste videouri, pentru că credem că sunt necesare pentru a avea un business de succes. Da? Le veți conecta, ele vor culege date despre clienții care vin pe site-ul vostru și ulterior vă va fi mult mai ușor să vă înțelegeți audiența. Ok. În ultimul video, bonus, vorbim despre cum instalăm și cum configurăm tema Mava. Da? Unii dintre voi veți primi tema Mava, cei care ați cumpărat între primii, pentru că a fost un acces limitat la această temă. Este o temă pe care, așa cum v-am spus, noi am dezvoltat-o din nevoia noastră, da? Nu eram mulțumiți de temele disponibile pe Shopify pentru că ele nu aduceau rezultatele de care aveam nevoie. Și atunci, cu ajutorul lui Vali și a întregii echipe, am reușit să dezvoltăm o temă făcută special pentru noi și vă oferim și vouă în această săptămână mult așteptată, pentru că știu că o grămadă dintre voi m-ați contactat și pe mine și pe Mircea prin privat cerându-ne detalii despre când vom oferi această temă. Ei, iată că în săptămâna nouă oferim detalii despre această temă. Trecem la modulul de avansați. Da. Aici avem surprizele X și Y și Z. Aici sunt niște surprize mari de tot. Zine tu, Mircea. Da.
O să vorbim în video despre Facebook App X. Este o aplicație pe care noi o folosim de foarte puțin timp. Cred că undeva la 3 luni, cam așa, sau 2 luni jumate. Este o aplicație extraordinară în ceea ce privește modul în care reușești să manageriezi Facebook ad-urile și timpul necesar. Este o aplicație pe care noi o să vă recomandăm cu căldură absolut tuturor, pentru că avem o relație extraordinară cu cel care a făcut aplicația și cu cei care ne ajută să punem în practică lucruri. Am scris aici un titlu foarte relevant, zic eu, chiar dacă sună funny, am pus acolo un smiley face, și anume, aplicația aceasta ne ajută să dormim liniștiți noaptea. O să vedeți de ce, pentru că reușim să setăm câteva reguli extraordinar de bune, care se pare că merg mai bine decât pe platforma celor de la Shopify și sunt mult mai, celor de la Facebook, și sunt mult mai complexe, și în felul ăsta pur și simplu e ca și cum am stat noi noapte la calculator și am rezolvat acele lucruri. Adică putem să facem orice ne trece prin cap în ceea ce privește o reclamă fără să fim la calculator. Pur și simplu aplicația analizează ce îi dăm noi să analizeze și ia decizii pe baza criteriilor pe care noi le-am pus. Apoi în video 2 o să vorbim despre cum a ajuns o aplicație să ofere mai multe opțiuni decât platforma de la Facebook și cum poți fi printre cei 0,01% din toți advertiserii de pe Facebook. E un procent aproximativ, însă vreau să vă fac să înțelegeți cât de puțină lume folosește această aplicație și noi personal nu mai știm pe nimeni care să o folosească, așa că este o chestie foarte, foarte nouă și o să vă ajute foarte mult să scăpați de toate pierderile care nu sunt necesare. Așa cum la câștiguri avem un compound effect și un compound effect, da? Și la pierderi putem să avem unul mare. Și prin aplicația asta noi am rezolvat problema asta. Pur și simplu economisim fiecare dolar, fie că-i 2 dimineața, fie că-i 8 dimineața, fie că-i 12 ziua, nu contează, ea își face treaba tot timpul, ca și cum noi am stat cu ochii pe sute de ad-uri în același timp. Și apoi în video 3 vorbim despre cum ne segmentăm corect campaniile și cum analizăm datele pentru a maximiza profiturile. Și aici intervine un thinking process și o să încercăm să vi-l explicăm foarte bine și cât mai ușor. Pentru fiecare brand și pentru fiecare tip de produs intervine o anumită strategie. Trebuie să ne cunoaștem numerele perfect. Nu există loc de eroare aici. Trebuie să știm calculele și vă recomand din nou să vedeți videoul lui Alex despre cum se face calculul pe Amazon, pentru că trebuie să știm exact unde suntem la zero, cât ne permitem să cheltuim, care e diferența între costurile pe care le are Shopify, și aici o să introducem și cât ne costă abonamentul la Shopify și cât e diferența între ce ne ia Shopify și ce ne ia Amazonul pentru a vinde un produs, pentru că dacă o să ne știm lucrurile foarte, foarte bine și numerele foarte bine, o să putem să punem niște reguli care atrag în consecință profituri mai mari. Dacă greșim însă, putem să mergem pe minus, pentru că am setat niște reguli proaste și nu știm unde este break-even-ul în ceea ce privește o vânzare făcută pe site. O să setăm reguli care au legătură nu numai cu vânzări, ci și cu alte lucruri importante, cum ar fi add to cart sau alte aspecte. O să vedem că putem face inclusiv reclame și ad-uri într-un mod în care nu putem pur și simplu să le facem pe Facebook. Adică această aplicație este atât de dezvoltată și cei de la Facebook se pare că permit asta, încât a depășit platforma de advertising de acolo din Business Manager. O să vedeți, foarte, foarte interesantă și sunt sigur că o să vă placă foarte mult și o să folosiți majoritatea dintre voi. Apoi, continuăm cu aplicația Y, despre care vă spuneam că am aflat, cred, acum o săptămână? Nici o săptămână. Când mă întorceam de la București. Alex, cred, vineri? Da, vineri dimineața. O să avem pregătit o strategie pentru ea până atunci. Este practic un ManyChat pe steroizi.
O să vedeți ce nebunii putem face acolo, cum putem să convertim clienții direct în această aplicație fără să mai părăsească pagina respectivă. O să vedeți cum o configurăm corect și de ce o să avem un avantaj competitiv. Sunt sigur că mai puțini oameni folosesc aplicația Y decât cei care folosesc aplicația X. Asta înseamnă că suntem mai în față și avem un avantaj competitiv enorm când povestim despre lucrul ăsta. Am trecut un singur video, s-ar putea să fie nevoie să mai adăugăm 2 videouri când vine vorba despre modul corect de a o configura, însă sunt sigur că o să fie o surpriză extraordinară pentru voi să vedeți asta. Ok, Alex, cam atât și pentru săptămâna nouă. Cam atât. Ok, păi o să trecem un pic la câteva întrebări care s-au adunat, văd pe chat, nu? Exact. Ne întreabă cineva cum recomandați să setăm maximum bucăți pe order. 4-5. Veți vedea că și în video vă recomand, puteți seta chiar și sub 5. Eu spun acolo undeva la și 3 bucăți ar fi de ajuns. Practic trebuie să înțelegeți că singurul downside, singura pierdere pe care o puteți avea având o astfel de setare este riscul de a pierde un client care, să spunem, că ar veni și ar zice un client fără cod, da? Care ar veni și ar spune, să spunem, vreau să cumpăr 10 bucăți. Și Amazon nu-l va lăsa pentru că voi ați setat acel maximum la 3. Însă asta nu se întâmplă atât de des, deci riscul e mic, nu pierdeți acel client, nu prea se întâmplă. Pe de altă parte, riscul e mare dacă îl lăsați fără cantitate limitată. Da? De aceea puneți acea cantitate, din punctul nostru de vedere, undeva la 3, maxim 5, ca să fiți cât mai protejați. De la 50.000 în vânzări ați căutat să angajați pe cineva. Cred că pe acolo ne situam, nu, Mircea? Da, pe acolo, poate puțin mai jos. Poate puțin mai jos, da, când a venit 35-40. A venit Andra peste noi ca o rază de soare și ne-a făcut viața mai bună. Da, True story. True story, da? Cam acolo ne-am gândit să aducem pe cineva să ne ajute. Deja aveam experiență cu ce înseamnă orice probleme poate să vină pe parte de Amazon și atunci am considerat, ok, trebuie să ne eliberăm anumit timp. Ok. La cât timp a apărut brandul Mava de la prima vânzare? Da, a apărut din prima, adică l-am creat înainte de prima vânzare, la fel cum faceți și voi. Branduiți produsele. Noi am făcut private label, adică am pus brandul nostru pe produse încă de la bun început. N-am făcut niciodată, n-am vândut niciodată produsele altcuiva, ci doar produsele cu brandul nostru pe ele. Ok. Alex, după cât timp ați început să vindeți pe EU? Nu mai țin minte exact, poate cred că undeva după un an. Și în continuare ne întreabă cum am prioritizat piețele. Întotdeauna SUA a fost și este în continuare pe locul 1. Însă, după ce noi am avut vreo 5 produse, sau cred că un pic mai multe chiar, ne-am dat seama că ne-ar fi foarte, foarte ușor să replicăm succesul și pe alte piețe. Practic, ce durează cel mai mult în dezvoltarea unui astfel de business, pe lângă partea de marketing, este partea de dezvoltare de produse. Și atunci noi ne-am gândit în felul următor. Ok, avem, să spunem, 5 produse dezvoltate deja. De ce să nu dăm din 2 mesaje pe Skype, foarte simplu, o comandă în plus pe care să o trimitem în UK și să replicăm ce am făcut în US? Pentru că aveam deja totul pregătit. Și atunci așa am decis. Nu ne-am dus cu primul produs, să spunem, am lansat primul produs în SUA și ulterior l-am lansat tot pe același primul
în UK pentru că am vrut să avem mai multe produse și asta ni s-a părut că are cel mai mult sens. Da? Deci asta e și recomandarea noastră, pentru că nu ne-am schimbat gândirea de atunci, se pare. Lansați mai multe produse în US, iar după ce aveți o plajă un pic mai largă, duceți câteva din ele sau chiar toate și pe UK. Ok. Ați avut probleme privind anumite sloganuri, idei, infringement rights. Da, am avut diverse mici probleme pentru că n-au fost mari, în care ni se prezenta cum că am fi în conflict cu un oarecare patent. Le-am rezolvat pe toate, n-au fost probleme mari. Din punctul nostru de vedere, n-am încălcat mai nimic. A fost o singură situație în care cineva ne dovedea cumva că un anumit aspect al unui produs al nostru semăna cu al lui, pe care avea patent de design, și am decis să nu mai vindem acel produs pentru că nici nu avea un trafic extraordinar de mult, deci pierderile nu erau mari, dar n-am vrut să ne batem capul cu diverse discuții și avocați. Da, de aceea tot timpul ne-am făcut research-ul foarte bine în ceea ce privește patente sau astfel de probleme. Ne-am făcut research-ul și în ceea ce privește numele brandului pe care l-am ales, da, lucru care s-a dovedit a fi de bun augur, pentru că n-am avut probleme mari cu astfel de lucruri. Da, și Alex, și când vine vorba de un slogan, nu puneți sloganul respectiv dintr-o dată pe pachete, pe cutii, fără să verificați. Adică și sloganul respectiv se înregistrează ca și un brand la trademark sau un serviciu similar pe care vreți să-l folosiți. Deci și sloganul se înregistrează dacă vreți să-l folosiți și aveți nu știu, dubii că ar putea fi folosit de altcineva. Ok. Ce ambalaje preferați să recomandați? Cutii sau polybag sau probabil amândouă? Într-adevăr, amândouă e o opțiune bună, însă ce încercăm noi să facem cât mai bine este să avem produse de calitate și ambalaje de calitate. Da? Fiți atenți la ce cutii folosiți, ce calitate au cutiile respective, da? Felul în care se face printul pe ele, pentru că probabil, nu știu, 3-5 cenți dați în plus pe o cutie mai de calitate poate să aducă la perceived value al produsului câțiva dolari și atunci merită să băgăm bani în aceste cutii. Da? Mare atenție cu polybag, pentru că trebuie să puneți acele suffocation labels, da? Ca să fiți în regulă cu produsul. Codul de bară e bine să fie aplicat pe produs și polybag sau e suficient doar pe polybag? Codul de bare trebuie să fie aplicat pe, practic, ultima parte a produsului. Când spun ultima parte, în cazul de față, mă refer la cutie. Da? Acel polybag intră în cutie, iar cutia este cea care este scanată de Amazon. Deci nu puneți în polybag decât dacă trimiteți produsul în polybag și acela e tot pachetul, ca să spun așa. Și nu v-aș recomanda asta pentru că polybag-urile se rup foarte ușor, deci nu ar denota calitate pentru brandul vostru. Deci, răspuns scurt, barcodul puneți pe cutie. Da, practic Amazonul nu scoate niciodată nimic dintr-o cutie. Dar cutia respectivă nu are un cod de bară, ei nu vor deschide să vadă dacă este vreun cod de bare pe un polybag pus înăuntru. Deci neapărat pe produs să nu-l puneți, că nu are niciun sens. Nu pe produs, ci pe ambalajul produsului. Că este, nu știu, un ambalaj din carton sau este cu totul altceva, trebuie pus pe ambalaj astfel încât să fie la exterior, să poată să fie scanat direct. Dacă nu, ele vor fi labeluite as defective sau nu știu exact cum să labeluiesc și nu le veți putea vinde. Va trebui să faceți removal sau să folosiți serviciul lor de etichetare care costa mai de mult 20 de cenți. Acum nu știu cât mai costă pe unitate. Ok.
de ce ați spus că nu puteți să oferiți o gamă prea largă de produse din nișa pe care vindeți? Nu știu când am spus asta. Cred că s-a înțeles greșit. Nu avem o gamă extraordinar de largă în sensul că n-am apucat noi să producem toate produsele pe care am vrea, da? Și este nevoie și de practic angajați, investiții, un sistem dus la next level și lucrăm la asta. Însă încă nu avem toate produsele pe care le au brandurile mari din nișa noastră. Lucrăm la asta. A nu se înțelege greșit. Avem și un comentariu legat de aplicațiile X de la Mihai. Îi curg balele. Foarte bine. Foarte bine. Da, extraordinare. Ce am reușit noi acolo, aici e meritul lui Mircea, că a reușit să pună în aplicare ce oferă aceste aplicații și, din ce înțeleg, au eliberat extraordinar de mult timp. De aceea, practic, ne bucurăm să vi le oferim și vouă. Sunt chestii pe care chiar credem și cu mâna pe inimă spunem că sunt oameni la nivel înalt care nu știu de aceste lucruri și care cu siguranță au mult mai mulți angajați decât ar avea nevoie folosind astfel de aplicații. Da? Vorbim de Amazon cu Bindwise, că dormim liniștiți folosind acea aplicație. Ei, în Facebook nu numai că dormim liniștiți cu aplicația X și Y, dar și eficientizarea e la un alt nivel, eficientizarea task-urilor acelui departament. Lucrurile se desfășoară altfel. Veți vedea. Ok. După ce stabilim o relație mai bună cu furnizorii, recomandați să trimitem 100% din costul bunurilor într-un singur transfer bancar, să nu dăm foarte mult pe comisioane bancare. Din cât știu, lucrurile se fac în felul următor: 30% avans, 70% la livrare. Recomandarea noastră este puteți lucra fie cu contactele noastre cu care să faceți un contract prin care ei vă protejează, ca să spun așa, banii, însă recomandarea de cel mai înalt nivel ar fi să faceți aceste plăți către Alibaba prin serviciu oferit de ei. Practic, ei, prin acel serviciu de trade assurance, vă asigură că supplierii sunt de calitate odată, pentru că ei sunt verificați ca să aibă acest trade assurance, iar în cazul în care bunurile nu sunt corespunzătoare sau sunt greșeli, voi puteți face un caz la Alibaba și să înceapă o dispută, da? Ca un proces. Voi spuneți ce nu v-a convenit, supplierul spune ce nu i-a convenit lui sau ce v-a oferit. Și Alibaba decide ce se întâmplă cu banii respectivi. Da? Gândiți-vă că e un arbitru care nu ia o parte, însă se asigură ca nimeni să nu fie tras la răspundere sau țepuit, în ghilimele, dintr-un motiv incorect. Da? Deci folosiți acel Alibaba Trade Assurance pentru că e foarte, foarte, foarte bun. În ceea ce privește comisioanele bancare, mai mult de 2 transferuri n-ar trebui să faceți, iar comisioanele nu sunt exagerat de mari. Pentru plăți foarte mici, gen sub $200, folosiți PayPal, pentru că, deși ia 4-5% ca și comision, e mai mic decât transferul bancar. Ok. Ce v-aș duce cele mai multe vânzări? Facebook sau PPC? Facebook-ul ne aduce mai multe vânzări. Aici depinde de la ce se referă persoana respectivă. Dacă ne referim la modul în care vindem pe Amazon, evident vindem mai mult din PPC, pentru că Facebook-ul îl folosim mult în perioada de lansare și îl mai folosim dacă vrem să menținem un anumit produs pe un anumit loc și, să spunem așa, ni se pare că Facebook-ul se menține la un nivel destul de înalt cât să justifice acest lucru. Dacă ne referim
strict vânzări legate PPC versus vânzări prin Facebook, atât Amazon, dar și site propriu, atunci da, diferența e mare. Adică ați văzut 1,7 milioane pe Facebook când vorbim de site, încă nu știu exact cât, probabil ceva sute de mii când vorbim de Facebook, vânzare în Amazon, iar PPC-ul nu se ridică la nivelul ăsta. Ok, după cât timp ați gândit să lansați al doilea produs? Ne-am gândit să lansăm al doilea produs imediat ce am văzut că primul merge. Cred că 2 săptămâni au fost. Cam 2 săptămâni. Cam 2 săptămâni. Da. Ok. Businessul s-a susținut singur din punctul de vedere al banilor sau ați împrumutat de la un anumit nivel? Nu am împrumutat niciodată, dar deja știm ce am face dacă vrea cineva să trimite 1 milion. N-am împrumutat. Planul e făcut să vină numai cu împrumuturile. Glumesc. N-am împrumutat niciun ban pentru că, după cum am spus, am fost extrem de implicați amândoi aici. Am făcut lucrurile să meargă de la început. După comanda numărul 2, deja produsele se susțineau singure. Încasam banii de la Amazon în așa fel încât să putem să dăm noile comenzi care erau mai mari și să facem față și cu stocul existent ca să nu rămânem acolo pe zero. Deci n-am împrumutat niciun ban, 0 lei, investiții proprii în toate. Alex, cam atât se pare. Cam atât. Păi, ca de obicei, așteptăm întrebări pe grup. Văd că s-a făcut întuneric la mine, nu m-am mai uitat la cameră. M-am întunecat aici. E seară, vă lăsăm să începeți să parcurgeți din videouri. Câteva încă se uploadează, deci aveți un pic de răbdare cu noi. Cu siguranță aveți ce să vedeți. Așteptăm întrebări pe grup și ne auzim săptămâna viitoare când primiți acea temă pe care mult o așteptați de ne întrebați în fiecare săptămână de ea. Da? Cam atât. Nu, Mircea, nu Super. Cred că mai era nimic. Vin surprize, aplicația X și Y o să facă minuni. Da? Ne auzim pe grup și vă mulțumim. O seară frumoasă tuturor. Seară faină, salutare. Salutare.